Deosebire de alte țări, în România, așa zisele societăți sau organizații protecționiste, în loc să coopereze cu vânătorii în conservarea ecosistemului, în conservarea speciilor, se poziționează pe poziții antagoniste și singura lor metodă sau singura lor idee este să se oprească vânătoarea și cu asta basta. Și aici venim în acea, să spunem, diferență de opinii. Noi suntem interesați să avem populații cât mai mari și cât mai sănătoase. Nouă, din punct de vedere social, economic, ecologic, asta ne convine. Ceilalți sunt interesați să aibă niște specii în pericol care să-i finanțeze. Păi nu e același lucru și nu mi se pare că asta e politica de conservare pe care trebuie să o ducem. Trebuie să lucrăm cu autoritățile locale și mai ceva. Marea majoritate a vânătorilor sunt localnici. Deci ei sunt acolo, în comunități, de obicei sunt formatori și formatori de opinie, sunt oameni care influențează viața socială a societății locale și prin colaborarea lor cu autoritățile locale vrem să mergem în direcția asta a conservării naturii, a utilizării durabile a resursei, astfel încât să obținem rezultate cât mai bune.